Din pământ, răsărind capul înainte mergătorului, aruncă credincioșilor razele nestricăciunii tămăduirilor. De sus adună mulțimea îngerilor, de jos cheamă împreună neamul omenesc, ca să înalțe cu un glas slavă lui Hristos Dumnezeu. Cape uscat umblând Israel, cu urmele prin adânc, pe prigonitorul faraon văzându-l înecat, a strigat lui Dumnezeu cântare de biruință să-i cântăm. Sfinte prorocule Ioan, înainte mergătorul și botezătorul Domnului, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Veniți cu răsunător cuvânt și cu duh puternic, ca lăudând din buze curate pe înainte mergătorul, glasul cuvântului cu cântări duhovnicești să-l preamărim credincioșilor. Sfinte prorocule Ioan, înainte mergătorul și botezătorul Domnului, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Cu așezământ de pace se alină biserica lui Hristos și tare se încântă de nesfârșitele mulțimi ale celor ce strigă ție cântare în fiecare an, înainte mergătorule. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, Cel dăruit nouă de Dumnezeu, ca o comoară ce nu se poate răpi, capul înainte mergătorului, Cel de Dumnezeu purtător, toți credincioșii adunându-ne cu cântări după vrednicie să-L cinstim. Și acum și pururea și în vecii veciilor, amin, pe al Tău Făcător primindu-L, pe Cel ce s-a întrupat în chip mai presus de minte, precum însuși a voit, din pântecele Tău cel fără de sămânță prea curată, stăpână a toată făptura Te-a arătat. Deschide voi gura mea și se va umplea de Duhul și cuvânt răspunde voi împărătesei Maici și mă voi arăta luminat prăznuind și voi cânta minunile ei bucurându-mă. Nu este sfânt precum Tu, Doamne, Dumnezeul meu, care ai înălțat fruntea credincioșilor Tăi, Bunule, și ne-ai întărit pe noi pe piatra mărturisirii Tale. Sfinte prorocule Ioan, înainte mergătorul și botezătorul Domnului, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Pântecele celei neroditoare, odraslă dumnezeiască Te-a adus înainte pe Tine, slăvitul logoditor al bisericii celei din păgâni, care ai logodit-o pe dânsa mireasa lui Hristos Dumnezeu, mirelui celui adevărat. Sfinte prorocule Ioan, înainte mergătorul și botezătorul Domnului, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Glasul Tău, cel de Dumnezeu grăitor, înainte mergătorule Ioan, nici prin sabie nu l-a putut opri ticăloasa cea desfrânată, că dumnezeiescul Tău cap l-ai arătat nouă din pământ. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, prăznuind luminat, cetatea care Te iubește se veselește, ca ceea ce a aflat capul Tău înainte mergătorule, bogăție de taină și neîmpuținat izvor de tămăduiri. Și acum și pururea și în vecii veciilor, amin, minunea dumnezeiești nașterii Tale prea curată, covârșește toată rânduiala firii, că ai zămislit în pântece pe Dumnezeu, în chip mai presus de fire, și născându-L ai rămas pururea fecioară. Pe-ai Tăi cântăresc născătoare de Dumnezeu, ceea ce ești izvor viu și îndestulat, care s-au împreunat ceată duhovnicească, întărește-i în dumnezeiască mărirea Ta de cununile măririi învrednicindu-i. Hristos este puterea mea, Dumnezeul și Domnul, cântă cinstita biserică cu dumnezeiască cuvință, strigând din cuget curat întru Domnul prăznuind. Sfinte prorocule Ioan,
înainte mergătorul și botezătorul Domnului, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Fostai prea fericite pe cete legii celei vechi cu adevărat și sfârșitul prorocilor te-ai numit și cinstit crainic al celei noi te-ai arătat înainte mergătorule. Sfinte prorocule Ioan, înainte mergătorul și botezătorul Domnului, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Cu haină de păr, înainte mergătorule, după obicei ai suferit, ați acoperit cinstitul și măritul tău cap, ca și cu o mantie de purpură împărătească, bucurându-te. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Înainte mergătorule, roagă-te să se lumineze cetatea care te cinstește pe tine totdeauna cu strălucirea Dumnezeescului Duh și întrupomenirea ta împreună cu îngerii să se bucure. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Mort m-a arătat pe mine mâncarea cea din pom, iar pomul vieții, arătându-se din tine prea curată, m-a înviat și moștenitor desfătării raiului m-a așezat. Cel ce șade în slavă pe scaunul dumnezeirii, pe norul cel ușor a venit Iisus, cel cu totul dumnezeesc, din prea curata fecioară, și-a mântuit pe cei ce strigă, slavă puterii tale, Doamne! Cu dumnezeiască strălucirea ta, bunule, sufletele celor ce aleargă la tine cu dragoste, te rog, luminează-le ca să te vadă cuvintea lui Dumnezeu, cel ce chem din negura greșelilor. Sfinte prorocule Ioan, înainte mergătorul și botezătorul Domnului, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi! Nu ai fost, botezătorule, trestia pururea clătinată de vânturile ispitelor vrăjmașului, ci tur neclintit al dumnezeescului popor, căci cu puterea și cu Duhul lui Ilie tu te-ai arătat. Sfinte prorocule Ioan, înainte mergătorul și botezătorul Domnului, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Cel ce se leapădă de dumnezeire și mișorează slava lui Hristos, cel ce a fost botezat de tine și se desparte de dumnezeescul tău har după dreptate, din dumnezeiștile curți se izgonește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Deschis ai celor ce te laudă pe tine cu dragoste, mărite înainte mergătorule, ușa izvorului celui îndestulat și dumnezeesc, care izvorăște apele dumnezeescului har și râuri de tămăduiri care pe toți îi veselesc. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Purtând înțelegătoarea podoabă a prea frumosului tău suflet, mireasa lui Dumnezeu te-ai făcut, pecetluită fiind cu fecioria prea curată și cu raza curăției lumea luminând. Spăimântatul sau toate de dumnezeiască mărirea ta, că tu, fecioară, neispitită de nuntă, ai avut în pântece pe Dumnezeu cel peste toate și ai născut fiu pe cel fără de ani, cel ce dăruiește pace tuturor celor ce te laudă pe tine. Marea vieții văzând-o, înălțându-se de viforul ispitelor, la limanul tău cel lin alergând, strică către tine, scoate din stricăciune viața mea, mult milostive. Sfinte prorocule Ioan, înainte mergătorul și botezătorul Domnului, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Proroc, te-a numit pe tine adevăratul Hristos și mai presus decât prorocii, botezătorule și înainte mergătorule al vieții, că tu ai văzut pe cel pe care prorocii și legea mai înainte l-au vestit. Sfinte prorocule Ioan, înainte mergătorul și botezătorul Domnului, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Nu a îndurat a fi ascuns izvorul minunilor, misteria darurilor, măritul tău cap, botezătorule, prorocule și înainte mergătorule, ci arătându-se revarsă izvoare de tămăduiri. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh!
prea fericită laudă, podoaba luminată și pavăza de mântuire, această iubitoare de Hristos și mărită cetatea ta, arată la toată lumea cinstitul și dumnezeiescul tău cap, înainte mergătorule. Și acum și pururea și în vecii veciilor, amin. Marele între proroci Moise, mai înainte te-a însemnat pe tine cu închipuirea, sicriu și masă, sfejnii și năstrapă, însemnând întruparea din tine a celui preanalt, Maică Fecioară. Înțelepții de Dumnezeu, care faceți acest praznic dumnezeesc și cu totul cinstit al Maicii lui Dumnezeu, veniți să batem din palme, slăvind pe Dumnezeu, Cel ce s-a născut din trânsă. Prorocule al lui Dumnezeu și înainte mergătorule al Harului, aflând capul tău ca un trandafir preasfințit din pământ, te măduiri luăm totdeauna, pentru că iarăși propovăduiești, ca mai înainte, pocăința în lume. Dătător de rouă, cuptorul l-a făcut îngerul pentru cuvioșii tineri, iar pe haldei arzându-i porunca lui Dumnezeu, pe chinuitor l-a plecat a striga, binecuvântat ești Dumnezeul părinților noștri. Sfinte prorocule Ioan, înainte mergătorul și botezătorul Domnului, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Cel ce a odrăslit din Fecioară te-a numit pe tine, că ești mai presus decât toți cei născuți din femeie, căci, ca un fără de trup și întocmai cu îngerii, ai viețuit pe pământ, strigând lui, binecuvântat ești, Dumnezeul părinților noștri. Sfinte prorocule Ioan, înainte mergătorul și botezătorul Domnului, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Pe Cel ce s-a sălășluit în sânul Fecioarei, l-ai cunoscut din pântecele cel sterb și răspunzând prin glasul Maicii tale, înainte mergătorule, săltând ai strigat lui, binecuvântat ești, Dumnezeul părinților noștri. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, făcutu-s-a cu adevărat între cetăți această cetate preamărită, câștigându-te pe tine, ocrotitor cetății, înainte mergătorule a lui Hristos, pentru aceasta, prăznuind strigă, binecuvântat ești Dumnezeul părinților noștri. Și acum și pururea și în vecii veciilor, amin, prin tine, Maică Fecioară, lumina cea curată a răsărit la toată lumea, că tu ai născut pe Dumnezeu, ziditorul tuturor, pe acela roagă-l prea curată, să ne trimită nouă credincioșilor mare milă. N-au slujit făpturii, cugetătorii de Dumnezeu, ci numai Făcătorului, ci groaza focului bărbătește înfruntând-o, se bucurau cântând, prea lăudate Dumnezeul părinților noștri și Doamne, bine ești cuvântat. Din văpaie a izvorit roa cuvioșilor tineri și jertfa dreptului cu apă ai ars-o, că toate le faci Hristoase, cu singură voirea, pe tine te preanălțăm întru toți vecii. Sfinte prorocule Ioan, înainte mergătorul și botezătorul Domnului, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Înainte mergătorul, glasul celui ce strigă în inimile cele pustite, a fost trimis să înnoiască credința cea dreaptă a Fiului lui Dumnezeu, Cel ce este cu adevărat Dumnezeu. Pe acela îl preanălțăm întru toți vecii. Sfinte prorocule Ioan, înainte mergătorul și botezătorul Domnului, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Gătiți calea Domnului prin sfințenie, grăiește și acum, înainte mergătorul, că acesta venind cu Tatăl și cu Duhul se va sălășlui în inimile voastre în veci. Binecuvântăm pe Tatăl și pe Fiul și pe Sfântul Duh Domnul. Prin auzul glasului Părintelui și prin vederea cu ochii a Dumnezeescului Duh și cu totul punându-și mâna pe tine prin pipăire,
înainte mergătorul Hristoase, purtător de Dumnezeu s-a făcut. Și acum și pururea și în vecii veciilor, amin, sfeșnic cu raze de aur mai înainte, te-a închipuit pe tine, ceea ce ai primit în chip de negrăit, lumina cea neapropiată, care, cu cunoștința aceluia, luminezi toate, pe care îl preanălțăm întru toți vecii. Să lăudăm, să binecuvântăm și să ne închinăm Domnului cântându-i și preanălțându-l pe dânsul întru toți vecii. Pe tinerii cei binecredincioși, în cuptor, nașterea născătoare de Dumnezeu a mântuit, atunci fiind închipuită, iar acum plinită, pe toată lumea ridică să scânte ție, pe Domnul lucrurile lăudați-l și îl preanălțați întru toți vecii. Pe Dumnezeu al vedea nu este cu putință oamenilor, spre care nu cutează a căuta oștile îngerești, iar prin tine preacurată s-a arătat oamenilor cuvântul întrupat, pe care mărindu-l cu oștile îngerești, pe tine te fericim. Sfinte prorocule Ioan, înainte mergătorul și botezătorul Domnului, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Cu adevărat, păzitor tare fiind al celor 10 porunci, înainte mergătorule, la rândul tău ai fost cinstit de Hristos cu 10 de daruri. Pentru aceasta, știindu-te acum pe tine, tăinuitor și prieten al cuvântului, te fericim. Sfinte prorocule Ioan, înainte mergătorul și botezătorul Domnului, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Și proroc al lui Hristos, și apostol, și înger, și înainte mergător al dumnezeieștii întrupări, botezător și preot și mucenic credincios, și propovăduitor celor din iad ai fost, și îndreptător celor ce iubesc fecioria și apustiului odraslă. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Necredința sufletului preotului se pilduiește prin minunea mâinii celei paralizate, căci mâna cea neputincioasă s-a înnoit, întărindu-se iarăși prin credință, când s-a arătat capul tău fericite. Și acum și pururea și în vecii veciilor, amin, tămăduiri de bol să luăm, alergând la strălucita biserică înainte mergătorului, că întrânsa vin cetele îngerești și duhurile tuturor drepților și stăpâna cu botezătorul Ioan dăruind tămăduiri. Tot neamul pământesc să salte cu Duhul, fiind luminat, și să prăznuiască firea minților celor fără de trup, cinstind sfânta prăznuire a Maicii lui Dumnezeu, și să strige, bucură-te, prea fericită născătoare de Dumnezeu curată, pururea fecioară. Ca o comoară pusă într-o visterie, se păzea capul înainte mergătorului, în vas de lut era ascuns glasul cuvântului, ca grâul cel vârât în adâncul pământului, încolțind a rodit dumnezeiască viață. Aflarea acestuia cu tot să o cinstim, slăvind pe Hristos, cel ce a dăruit lui har să izvorască tămăduiri. Capul botezătorului era ascuns ca un mărgăritar în pământ, într-un vas de lut, și strălucind ca un sfeșnic dumnezeiesc și luminat, luminează toată lumea cu facerea de minuni. Înainte mergătorul s-a ridicat ca un răsărit de soare prea frumos și arătându-ne iarăși lumina cea neînserată strigă, iată mielul lui Dumnezeu! Porunca cea cu taină, luând-o într-o cunoștință cel fără de trup, în casa lui Iosif de grab a stătut înainte, zicând cele ce nu știa de nuntă, cel ce a plecat cu pogorârea cerurile, în cape fără de schimbare, tot întru tine, pe care și văzându-l în pântecele tău, luând chip de rob, mă înspăimântez a strigație, bucură-te mireasă, pururea fecioară. Pentru rugăciunile Sfântului proroc Ioan Botezătorul, Doamne Iisuse Hristoase, Fiule și Cuvântul lui Dumnezeu, miluiește-ne
și ne mântuiește pe noi. Amin.